O tânără de 16 ani a ajuns astăzi la amiază la spitalul de pediatrie după ce a fost lovită în plin de o mașină în timp ce traversa strada prin zonă marcată cu trecere de pietoni. Adolescenta se afla pe bulevardul Mihai Eminescu, aproape de intersecția cu strada Colonel Tomoroveanu, când a vrut să traverseze strada pe trecere de pietoni. Nu a mai apucat pentru că a fost izbită de un autoturism marca Ford, înmatriculat în județul Iași și condus de o femeie. Adolescenta a fost aruncată pe asfalt câțiva metri. Conducătoarea auto spune că nu a văzut copila, care ar fi apărut dintr-o dată în fața mașinii și care vorbea la telefon. Dar n-am văzut-o, fugând. Telefonul, parcă acum mi-l mai imaginez. A sărit în fața mașinii. Da, vine cu vânt, dintr-o dată, și-am sărit în fața. Vorbim la telefon. Păi, dar n-am văzut-o, dacă eram cu treceri de pietoni, eu am încetinit. Și dacă nu era și partea asta, și de trotuarul sărit. Vorbim la telefon. A sărit în fața mașinii. Da, mi-a sărit și am luat-o pe partea asta, că n-am mai pus frână, că n-am nicio... N-am mai apucat să mai pun frână. M-ați speriat? M-am speriat, că dacă am luat-o de partea asta, m-am speriat. Martorii spun însă că tânăra se afla la jumătatea trecerii de pietoni când a fost lovită. E vine din partea asta mașina de ea și a lovit-o pe trecerii de pietoni. Deci era la jumătatea trecerii de pietoni. Vă dați seama, din partea cealaltă a izbit tocmai așa aici. Fata era singură? Da, singură. Șoferul era singur? Sau? Da, e o doamnă acolo care era. Cam câți ani avea fata așa sau nu a trezit? 17-18 ani. Ochelarii au rămas pe trecerii de pietoni acolo. A venit smurdul repede. La fața locului a ajuns și un echipaj smurd de la terapie intensivă mobilă, care a preluat victima și a transportat-o la spitalul de pediatrie. Polițiștii au deschis o anchetă pentru a stabili cu exactitate împrejurările în care s-a produs accidentul de pe bulevardul Mihai Eminescu.